Ciao. Prețul biletelor este de 40 de lei, iar biletele pot fi achiziționate la intrarea în sala de spectacole Florin Iersi. Vă așteptăm! Ora 11:30 de minute, la sala de spectacole Florin Iersi va avea loc spectacolul Sound and Blues, Acoustic and Unplugged Concert, susținut de către The Southern Folk Roaches Riot of Band, Marlis featuring Classics, Amita featuring Radish Focus, Midnight Sun, Indica Teomare, Oana Rocilor. Prețul biletelor este de 40 de lei. Ar mai fi patru. O să vedeți. Nu știu. Așa.
Ceau. Vă dau o leagă și doi.
Poate vii aici, ți iei micul de mănânci. Ați fost aici? Da. Așa. Ce-a făcut? Stai cu că era pe jos, era. Asta e pomul de aici. Ce asta? Asta era făcut jos aici, la lui ăsta abia. A, te-au căzut?